asta e să țară, mă. Cu fata asta vorbești, mă. Stai așa că ți arăt Da, ia telefonul. arată-mi. Că, da, am Georgiana care vorbesc cu ea în fiecare zi. Pe cameră vorbesc cu ea. Stai Are așa, și mă, numărul meu de telefon. Îi pe locul 3, mă, pe TikTok? Nu știu așa, eu nu știu. Tu arată-mi poza. Cu ea, Eu mă? spun dacă e ea. Cu ea? Da, frate, da, eu am făcut. Băi, Eu am frate, tu făcut vorbești cu tu ești care vorbești cu nevastă mea și îmi zici să o părăsesc, mă? Ia stai așa că-i fac bagajul, băga mea și pula în gura voastră că v-am primit. Eu scria lumea, vezi că ăsta-i, dar eu nu știu să citesc. Cu mine o vorbi fratele meu. Cu mine vorbește. Am făcut frate, și live în seara nu asta. glumi, că asta nu-i de glumă, că de 2 ani m-am săturat. Mă, frate, ea e din București? Păi eu sunt din București, țară că sunt București, îți la ea în casă. Băi, frate, tu vorbești serios sau faceți glume, v-ați pus cu miștouri pe mine? Nu. Eu am făcut live-uri cu ea de 3-4 zile. Băi, ascultă aici, eu ți-am spus acum 5 minute că nevasta mea bagă vrăjală, că se uită la filme noaptea și ea stă pe TikTok. Ea de fapt stătea și vorbea cu tine, nu? Stătea pe TikTok, făceam glume, o dansat, o făcut comedii. Ce spunea ea ție, măi, frate? Ea îmi spunea că mă iubește, eu am întrebat-o dacă e măritată, a spus că nu este măritată, mi-a spus că este singură. Nu-i de glumă, să-mi bag pula, fac bagaj. Nu, dar eu vorbesc adevărul, că lumea știe. Au intrat cu mine și au jucat în meci cu mine, au vorbit cu mine aici. Și cine în seara asta au câștigat un TikTok cu... Nu, au câștigat un leu în seara asta, femeia ta, cu dansat. Bani din TikTok, mă, mie așa îmi spune, mă. Nu. Eu te întreabă oamenii mei că soția ta cu mine au câștigat un TikTok. Ea au fost dansatoare? Frățioare, tu poate nu știi. Mie mi-a fost greu în viață. Eu am jucat cu ea aici. Am jucat TikTok cu ea. Deci, stimați. Noi suntem prieteni pe TikTok. Ea au făcut un live în seara asta cu mine și au câștigat un leu. Și leu e 500 de euro, 22 de milioane. Tu nu știi cu cine stai de vorbă, frățioare. Cred că nu ți-o spus. Mie mi-a fost greu în viață, da? Mă urc în mașină, știu unde locuiești, tot știu, da? Vezi ce scrie aici, nu? Da, să fii sănătos. Să fiu sănătos? Păi tu te dai la nevastă mea, mă? Da, ea s-o da la mine, nu eu la ea. Îmi pare rău. Lasă vrăjala. Bă, asta e. Scrieți aici, asta e. Oricum îi fac bagajul și o trimit la tine. Acum mă duc după ea în oraș, îi fac bagajul și o trimit. Pe cap. Dar nu mă interesează, fratele, eu am făcut live cu ea, eu fac live cu toată lumea. Și nu-ți bărbații de vină, femeia e de vină, că ți-aua până nu ridică coada, nu se duce cănile la ea. Îmi pare rău. Nu știu ce ai zis tu, că văd că lumea îți donează ție aici, figuri alea. Stai să arăt că are microfoane, are ce vorbește cu tine noaptea. Stai așa. Cu mine nu vorbește cu mine noaptea, cu mine face TikTok-uri, doar atât. Ce TikTok-uri face? TikTok-ul, uite cum faci tu cu mine acum. Băi, frate, bă, ce mi-ați făcut, bă, mâncava și pula voastră. Dar eu nu ți-am făcut nimic, ea mi-a dat cerere, și am jucat TikTok cu ea, eu nu am nicio vină, fratele meu. Băi, frate, bă, fute-te cu ea, treaba ta, eu nu am nicio vină, hai, noapte bună.